Gata. Am revenit pe el. Why, thank you. Deci o să cam I've got pain to Să fac dive. mai bine nu, așteaptă băieți, nu vreau să omor, că mai settle. I don't do settle. Eu mai trag de timp. Don't be jealous. dai. De ce fac? Dă-i tu. Da, Mulțumim. așa. Now this is how to move. Oh, avem nasul. An enemy has been slain. Da. Așa. Got Hai access. să pun văd aici. Victims. Ia să-mi dau shot-ul. Ha? Stai, terminul meciul așa. Doesn't get better than this. No following these footsteps. Stai un pic. Places to go, me to see. Nu, stai un pic. Ai grijă, stai. No, facem. Oh, m-a scos din stan. Da. Da, nu-i bai. Îl omoră pe tine. Dominating. Omoră pe tine. Nu, no, hai. Ok. Am scor bunicel, 4 cu 2 și cu 4, ok. Ai grijă. A. Dați W. Serios. Și care e faza? Că Xin m-a scos din ultimata cu ultimata lui. Ăla e păcat că e counter mie, că poate să mă scoate din ultimata. Bine. Da, despre el am vorbit. Da, de zi, doamne, de An enemy has Ah, been Lee Sin? Da, când îți dă picior în cap sau unde. Iarăși trebuie să pun vărduri. Now this is how to move. Unde? Ah, ok. Asta să nu mai faci game. E să mai trezesc. Aici e bine, nu? Chandler. Da, acolo l-ai pus ca să... Da, iarăși mi se termină. Opa, ai grijă. No following these footsteps. Îmi place când vorbesc. Places Hey. to go. A, du-te bă că m-a scos din ultima asta. A, nu-i bani. This is where Raven shines. Am și eu un kill. Ah. Nu, te low HP. Oh, ce bulana am. 154 HP. Uite-te la mine. Oh my gosh. An enemy has been slain. I don't do settle. Rampage. Așa, acum fugi. Seems to be blood everywhere I go. Da, de obicei. Sunt deja domine. Deja, dacă nu până acum, sunt legend.
Să-mi iau cu Magic Penetration sau cu Ionian Boots? Magic Penetration. Ah, ok. Oh, n-am bani pentru verde. Ia, acum ia tu, ok? Cam atâta. Mă, ce ziceau Trinity Force, static sau Phantom? Da, Phantom Dancer, apoi Infinite Age. Și apoi poți să faci Alandala. Black Cleaver mai dă și niște HP. Da. Bă, dar e cam ziat. Doesn't get Oh. better than this. Rampage. Let's Nah. admire me first. No, no. Ally has been slain. Așa. An enemy has been slain. Da, știam eu că o să vină ca un prost și na, i-am dat ignite tot și n-am treabă. Killing spree. God, A, nu te duc, nu merită. victims. Ce-a făcut ram? Uite, pe mine mă interesează dacă prin Q sau nu. Smooth. Aha. Cât îl dau, e bine. Ia uite ce Ai, bine. ai luat Word? Da, mă. Ok. Ah, măcar You have ai slain 11 cu an 2. enemy. Scor bun. Bunicele. Don't be jealous. Am crezut că ai fost. Doesn't get better than this. Am să pun niște voturi pe acelea. Nu mai... Ok, eu mă duc până ambit să-i ajut. Ok, eu cred că o să rămân pe lane să mă farmez. Eu ai Akali, mă. No following these footsteps. Ai ulti? Places to go, me to see. Ia, ce nu-mi place ultim... Q sau care e ăsta? Să dăm, se pare. Da? Rampage. Unde? Am văzut și eu. I've got Aici am văzut. Tot țineați din daul după mine. Da, acolo. Și tot uitați din daul după mine. Uite-te cum fuge Nasus. subtle. I don't do subtle. Ah, am crezut că-l fug. Da, da. Dominating. Eu stau de Let's pază. admire me for a bit. Mi-au dat surrender aia. GG. Serios? LOL. Ce? Na, bine.